Stagiunea 1974-75 a Filarmonicii George Enescu a reprezentat un capitol semnificativ în viața de concerte a capitalei. Aura festivă pe care însuși debutul ei l-a dobândit datorită contextului jubiliar al celor două evenimente naționale, a 30-a aniversare a eliberării patriei și alegerile pentru deputați în Marea Adunare Națională, împletirea tradiției valoroase cu noul în alcătuirea repertorială a manifestărilor, numărul mare de personalități artistice din țară și de peste hotare, prezența masivă a tinerilor interpreți o definesc ca atare. Orchestra Sinfonică a demonstrat cu prisosință prin calitatea interpretativă a concertelor realizate, prin disciplina artistică de ansamblu, că își merită locul de orchestră reprezentativă a țării. În colaborare cu soliști și dirijori de real prestigiu, români și străini, a tălmăcit un repertoriu vast și variat în care muzica universală clasică, romantică și contemporană a fost reprezentată din plin, alături de creația națională aparținând compozitorilor români din toate generațiile și stilurile, culmi ale artei componistice universale, Bach, Mozart, Beethoven, Brahms, Tchaikovsky, s-au împletit armonios cu valori selectate ale creației românești. George Enescu, Paul Constantinescu, Ion Dumitrescu, Gheorghe Dumitrescu, Marțian Negrea, Mircea Chiriac, Mihail Moldovan și alții. N-au lipsit nici primele audiții românești ca Birkenberger, dintre sute de catarge, cantata pentru cor și orchestră pe versul de Mihai Eminescu, Tudor Ciortea, concertul pentru clarinet și orchestră, Tudor Drăgulescu, reportaje 2, Ludovic Felman, sinfonia concertantă, Corneliu Dan Georgescu, rubato, Grigore Nica, Patria, cantata pentru cor și orchestră pe versul de Nichita Stănescu, Irina Odăgescu, Piscuri, Liviu Glodeanu, Ulise și alții. Stagiunea ce se încheie a fost bogat colorată prin prezența pe podium de concerte sau la pupitrul dirijoral al artiștilor oaspeți, ca soliști. Elisabeth Schwarzkopf, Ruggiero Ricci, Dimitrie Bașchirov, Malcolm Strup, Lola Bobescu, Fausto Zadra, Yoko Sato, Victor Tretiakov, Nina și Pavel Kogan, Dimitri Alexev, Christoph Eschenbach, Istus Franz, Zara Dolofanova și alții. Dirijor, Christoph Stepp, Asensio, Ignacio Calderon, Varhat Meskat, Wangenheim, Igor Markevich, Václav Neumann, Kulvers. Un aer proaspăt a impus stagiunii promovarea unor tineri talente românești ca Tudor Dumitrescu, Mirel Iancovici, Ilinca Dumitrescu, Dan Atanasiu în concertele simfonice. Iar în recitalurile și concerte de muzică de cameră, numărul lor depășește impresionata cifră de 140 de tineri interpreți. Problema tinerilor instrumentiști din orchestra simfonică a fost urmărită cu multă grijă, tinerii angajați în ultimii 2-3 ani, integrându-se bine în activitatea de ansamblu, printr-o muncă susținută, lucrându-se intens pe partizi. Procesul de asimilare al marelui repertoriu simfonic și de dobândire a experienței necesare este aproape terminat, astfel încât orchestra se prezintă azi cu un organism tânăr, bine închegat și disciplinat. Paralel cu stagiunea simfonică și corală, s-a desfășurat o bogată activitate camerală care, prin multitudinea manifestărilor, a ciclurilor tematice, a forțelor artistice autohtone și de peste hotare, a constituit o adevărată stagiune de concerte. Actuala stagiune a cuprins și 3 concerte omagiale George Enescu, de la a cărui dispariție s-au împlinit 2 decenii, precum și o seamă de manifestări în cadrul Primăvara Culturală Bucureșteană, încheiindu-se cu un frumos concert de muzică vieneză.
În sezonul estival, Filarmonica va prezenta o serie de manifestări adecvate. Concerte simfonice în parcurile bucureștene și în alte orașe ale țării, mai multe spectacole de sunet și lumină în rotunda Ateneului și un număr de concerte camerale cu profil de divertisment. În toamna anului 1974, Filarmonica a întreprins cu Orchestra Sinfonică două turnee de prestigiu în Anglia și Iugoslavia. Ținând seama de cele expuse până acum, cred că Filarmonica și-a făcut datoria față de public. Perspectivele stagiunii viitoare sunt de asemenea promițătoare și vom face tot ce ne stă în putință să satisfacem publicul. Ne vom strădui să ridicăm nivelul calitativ al concertelor prin abordarea unui repertoriu selectat, cât mai valoros și divers, la care vor contribui o seamă de interpreți români și străini de mare prestigiu artistic.